Bună dimineața! În cele ce urmează voi sta de vorbă cu un general în rezervă, în prezent membru BIS Club Iași, profesor la Universitatea Apolonia și acționar la propria firmă Roman Partners 2020. În primul rând, bună dimineața! Mulțumesc pentru că ați acceptat invitația mea. Cu drag. Și ca să încep cu o întrebare ușor previzibilă, poate, cum este trecerea de la cariera militară la cotidianul obișnuit, să spunem așa, la meseria de profesor, coach și iată de curând antreprenor? Pentru cinste și pentru telespectatori trebuie să fac două precizări, două corecturi. Unu, sunt general major în rezervă, deci nu general în rezervă, că general în rezervă înseamnă 4 stele și 1 la 2. Doi, nu sunt profesor universitar, sunt conferențiar universitar. Și, într-adevăr, sunt deținătorul, fondatorul Roman Partners 2020. Bun, trecerea. Păi, în primul rând, trecerea a fost o chestiune progresivă mental și progresivă fizic. Am început să predau la Universitatea Apolonia și la Universitatea Cuza din anul 2011. Am trecut în rezervă în anul 2016, deci aveam o experiență didactică sau la catedră de 5 ani de zile. Mental eram setat cu ideea că de la 3 ani de rezervă voi merge la catedră. Deci nu a fost o ruptură, a fost așa un transfer lin. Al doilea lucru care ține de trecerea în rezervă și de activitatea pe care preconizez să o desfășor, chiar dacă într-un stadiu de supervizare, era determinată de faptul că la trecerea în rezervă aveam 50 de ani, eram conștient că pot mai mult, nu-mi luasem un an sabatic să spun ce voi face și am încercat, și chiar eu zic că am și reușit, să am câteva poziții. Am fost consilierul primarului municipiului, după aceea am intrat un pic în viața politică și mi-am dat seama că aceste încercări sunt aducătoare de satisfacții, hai să spunem, globale, așa, adică am făcut ceva. Și mi-am dat seama că, exceptând studenții care au ce învățat de la mine partea științifică, deci dezvoltarea cognitivă și câte ceva din emoțiile mele, din valorile mele, din principiile mele, era o mână de oameni pe care încercam eu să determin să se schimbe cumva, să crească valori. Și atunci mi-am dat seama că prin coaching, sau coaching este o cale prin care tot ce am experimentat, tot ceea ce știu, se poate transforma într-un proces de 1 la 1 sau chiar și un proces organizațional în care dialogul să fie diferit de ceea ce am făcut înainte. Am fost lider, am fost mentor, să fie ceva de genul știu ce știu, dar nu este important ce știu. Important este să te provoc pe tine, interlocutorul meu, să-mi spui ce vrei tu și întrebările mele să deschid așa sufletul, mintea, opțiunile omului. Și atunci am zis că asta se potrivește și deja, practic, chiar dacă nu sunt încă certificat, practic pro bono, pentru că este necesar în procesul de formare, practic această activitate și este extrem de plăcută. Adică ai satisfacția că oamenii la final spun, ok, două lucruri măcar, plec de aici cu două lucruri, ori două întrebări, ori două răspunsuri, ori două acțiuni pe care le vor desfășura. V-ați axat practic pe o schimbare a mentalității? Acesta a fost obiectivul principal pe care ați mers? Da, și am să spun și de ce. Sunt câteva lucruri la care eu am lucrat, pe care le-am experimentat și care cred că ar trebui să fie dezvoltate. Primul lucru este că vin dintr-o zonă, vin din Maramureș, acolo, zonă de munte, oameni mai îndărătnici, mai, nu știu cum se cheamă, mai ascuțiți un pic. Dar am fost foarte primit și bine integrat în Iași, pentru că aici m-am dezvoltat, de la locotenent la general, aici am făcut facultățile. Bun, deci și am constatat că există diferențe de mentalitate, pe care lumea le pune pe istorie. Da, cei care au stat sub austrieci au un mental colectiv, cei care au stat sub dominație sau influență rusă au alt mental, cei care au fost sub dominație sau influență otomană au alt mental. Asta a fost o primă chestiune. A doua chestiune pe care am sesizat este dată de faptul că am făcut Colegiul de Război în Statele Unite și am lucrat cu americani din Afganistan și am zis că este o diferență între mentalul anglosaxon și mentalul nostru latin, estic. Și am zis, bun, dar ăștia nu i-a făcut Dumnezeu altfel decât pe noi. Numai că probabil că se educă altfel, societatea are alte valori, alte principii, alte norme. Al treilea lucru a fost faptul că am absolvit psihologia. Și acum am văzut ce și în cutiuța noastră și pe măsură ce am învățat, am și experimentat. Adică mi-am schimbat stilul de a comanda soldații, mi-am schimbat stilul de a comunica cu soția, mi-am schimbat atitudinea față de educația copilului, de relația cu feciorul meu.
Ei, toate aceste schimbări mi-au dat dovadă că poți face performanță mai bună dacă, într-adevăr, tu lucrezi acolo unde este de lucrat. Adică eu nu lucrez să critic pe cineva și nici să schimb pe cineva. Eu lucrez cu mine să văd cât de bine putem lucra noi doi. Adică găsesc formule. Nu aștept să vină cineva. Dar bun, toate aceste chestiuni m-au determinat să spun experimentează. Și am experimentat în viața mea și leadership-ul. Cred că a fost activitatea mea de mutare. Și mentoratul am experimentat. Nu am făcut consiliere, cred că niciodată. Instruirea am făcut. Și atunci am spus, bun, de-aia că toate astea, am făcut psihologia, dar nu sunt psihoterapeut, ai o groază de experiență și o groază de elemente de cunoaștere unde le poți utiliza. Că nu pot ieși în piața publică să spun, știți, eu dau lecții. Și lumea spune, ok, mulțumesc, n-am nevoie de lecțiile tale. Și atunci am spus, bun, le-am experimentat în postura de consilier, în postura de membru de partid, dar mi-am dat seama că acolo este tu te oferi. Am zis, nu, hai să facem altfel. Eu nu mă ofer. Eu nu fac altceva decât să spun lumii ce fac și ce sunt. Lumea care are nevoie de dialogul cu mine, mă va căuta, sunt convins de treaba asta. Și atunci, dacă ar fi să mă prezint ca ofertă, să spună de ce să fiu căutat, este tocmai chestiunea asta. Experiența și cunoașterea mă îndreptățesc, mi-au creat și aptitudine, dar și atitudine, pentru a construi un dialog cu un client, pentru ceea ce înseamnă dezvoltarea potențialului acelei persoane. Revenind puțin la cotidianul obișnuit, sunteți nou membru BIS Club Iași. Ne puteți spune cum ați găsit atmosfera din club și care sunt primele impresii după câteva săptămâni de membership? Da, asta e chiar o întrebare faină. Și am să spun și de ce. Primul lucru, mi-a plăcut cum am fost primit, pentru că este o cutumă a clubului, cineva să te invite. Nu știu de ce, eu sunt o persoană destul de, așa, atentă la ceea ce fac, adică comportamentul meu social este unul cu niște bariere. Dar când am văzut BIS Club Iași, am zis, de aici nu m-aș autoinvita. Deci nu am căutat un membru, ci m-am autoinvitat. Pentru adunarea de acolo, prezența mea a fost așa un pic inedită. Urmăreați în online. Exact, da. Uite, o persoană care s-a autoinvitat. No, bun, deci din punctul ăsta de vedere, m-am simțit bine, pentru că am fost primit bine. Al doilea lucru care l-am sesizat e faptul că eu îmi doream heterogenitatea asta. Am enunțat de mai multe ori și nu să fiu cât se poate de tranșant în ceea ce este adevărul sau realitatea. Agenda mea telefonică, în general, era încărcată cu militari, cu prieteni, sunt o persoană credincioasă, cu preoți, mitropoliți și așa mai departe, și cu mediul universitar, colegi universitari, studenți, masteranți, fost studenți. Deci aici se învârtea. Mai rău a crescut cu mediul de partid. Dar diversitate, deci dacă ne uităm, există așa un fel de secvențe sociale, da? Categoria asta care... Bun, nu avem diversitate în anturaj. Nu, prietenii mei sunt diversi. Unii lucrează în universitate, alții au afaceri și mai departe. Dar prietenii sunt prieteni și BIS este altceva. Deci prima chestie mi-a plăcut ascultând povestea scurtă de un minut a fiecăruia. Deci asta mi-a plăcut foarte mult. Doi, am constatat că există așa o chestiune de amiciție, parcă este un club al amicilor, adică fiecare cere o referință. Am nevoie de ceva, vreau să mă ajutați în. Ceea ce cred că de obicei în lume nu există, doar între vecini, așa, vecine, dăm o cană de zahăr, vecine, dăm sapa sau ajută-mă cu ceva. Chestia asta mi-a plăcut foarte mult. Și al treilea lucru este că acolo am găsit și oamenii care pot să primesc informații în ceea ce înseamnă business-ul. Parte sunt antreprenori, parte sunt IT-ști, parte sunt blogger, parte sunt creatori de filme, de poze, de branduri, de... Bun, deci ești într-o familie a celor care fac ceva care mie mi este necesar. Mai mult, mi s-a părut cel mai bun loc, pentru că eu fac coaching pro bono, pentru că asta este activitatea de supervizare. Și am clienți, dar am lansat și între colegii mei de BIS Club invitația de a beneficia de niște ore pro bono. Iar mi s-a părut foarte interesant, colegii, deși mă cunosc de 3 sesiuni, dacă nu greșesc, încrezători au început dialogul cu mine, că și-au dorit să avem ședințe de coaching. Ceea ce înseamnă, eu știu, acum eu nu mai sunt o persoană foarte emoțională, am 55 de ani, am experiențe, nu cred că mă emoționez de la chestiile astea, dar chiar a fost așa o chestiune de frumoasă trăire. Adică, uite, colegii tăi n-au tratat dorința ta și devenirea ta cu, ok, ești membru în club, lasă-te coach, o vedea. Am simțit oarecare încredere. Da, deci asta mi-a plăcut foarte mult. Și asta este atmosfera
pe care am văzut-o. Ca să nu mai vreți de faptul că deja aștept și eu. Eu sunt și o persoană curioasă, să vedem cum va fi After Six-ul, cum va fi Devils-ul. Am citit în reviste, deci ceva din ceea ce înseamnă... Urmează un eveniment Devils Transformational Forum. Exact, da. Bun, dar pentru mine sunt noutăți și sunt și curiozități. Deci, este musa aia, adică nu pot să vorbești despre faptul că ofer servicii, că până la urmă sunt o persoană care oferă servicii, dacă tu nu știi ce așteaptă lumea de la tine, dacă tu nu cunoști cât de cât, nu știu, la nivel măcar empiric, ce se întâmplă în Iașul nostru. Da, un mediu plăcut, repet. Deci sunteți un căutător de nou, de noi perspective, de redescoperire, de redefinire. Atunci, de ce Roman Partners 2020? Da, bună întrebarea. Deci, prima chestiune sunt. Eu chiar am o dilemă pe care am expus-o în dialog cu mentorii mei, cu colegii mei, discut despre cei care se formează sau vor fi viitorii coach. Ce schimbarea și ce dezvoltarea. Eu sunt o persoană reticentă la schimbări. Știu că există și o rezistență la schimbare și nu sunt adeptul schimbării de dragul schimbării. Schimbarea de dragul schimbării. Adică suntem mimetici, vedem că cineva consumă nu știu ce produs, gata, cumpărăm și noi pentru că așa e la modă. Eu sunt pe principiul dezvoltării continue. Adică eu spun că orice persoană, indiferent de vârstă, mai are de învățat. Orice persoană mai are până să duce la mormânt, mai are resurse, mai are energie să facă ceva, că fiecare dintre noi ar trebui să ne găsim un grad de utilitate, da? Adică nu trebuie să fii sfătuitor. Poți fi o prezență care suscită întrebări, da? Cineva să te întrebe, să-ți ceară ceva. Adică nu trebuie să oferi. Ideea asta că nu ne valorizează societatea, eu sunt militar în rezervă. Aș putea stau bine, mersi, cu pensia și să spun să-mi crească și mie pensia, vreau și o pensie, să mă lupt cu cei care vorbesc despre pensia mea, mi se pare o chestie grea. Nu. Datoria fiecărui individ este pe zi ce trece să fie mai bun, de așa natură încât să se simtă mai bine, adică degeaba ești mai bun dacă suferi în interior că ai nedreptățit pe cineva, și prin aceasta a fi mai bun să faci și viața celor din jur mai bună. Că mie mi se pare că degeaba te lauzi că ești un bun cetățean dacă lângă tine moare cineva de foame și tu arunci mâncarea pe jos. Mi se pare că degeaba spui că ești un bun creștin dacă n-ai compasiune pentru cel care trebuie sau merită compasiunea. Degeaba te lauzi că ești un foarte notoriu, o foarte notorie personalitate și familia ta nu este cunoscută pentru că tu ai vrut să te promovezi doar pe tine și familia nu există, adică nu te bucuri de familie, nu se bucură de tine, nu împărtășești. Sunt multe lucruri pe care, dacă le faci cu drag de oameni, așa te bucură și pe tine. Și eu în asta văd dezvoltarea unui om și prezența. Adică fii tu bun, ca tot ce este în jur tău să fie mai bun și să se bucure. Vorbeați de reticență la schimbare. Cum poate fiecare dintre noi să schimbe ceva totuși, să iasă din vechea paradigmă și să întreprindă acțiuni noi, care practic să-l dezvolte, să-l recalifice, să-l reinventeze? Sunt trei chestii pe care aș vrea să le subliniez aici. Prima, eu nu sunt un tip din ăsta cu lozinci, dar îmi plac oamenii care enunță sintetic câte ceva și este un amiral american, este și un film pe YouTube care spune dacă vrei să schimbi lumea, începe, fă-ți patul. Da, este prima poruncă, să spunem. Și mi-a plăcut foarte mult. Dacă tu nu ești în stare să te schimbi pe tine, să te ții pe tine în progres, nu mai cere lumii din jur să se schimbe. Că dacă tu nu, ăla nu, eu nu se poate schimba lumea. Asta este o prima chestiune. A doua, este un amiral american de origine greacă, pe care l-am citat în lucrarea mea de doctorat și care spune, îndeamnă ofițerii americani, spune citiți, gândiți și scrieți. Îndemn pe toată lumea. Suntem într-o perioadă în care mass media, social media este sursa de informare. Mi se pare că riscăm. Adică asta este sursă de informare pentru divertisment, eventual pentru ceea ce înseamnă ego-ul nostru, pentru ceea ce înseamnă imaginea noastră, dar cunoașterea profundă este în bibliotecă, este în carte, adică din punctul ăsta de vedere, așa dacă se vrei... poate dezvolta gândirea critică, exact, deci care poate combate informațiile de pe social media. Exact, deci dacă vrei într-adevăr să te dezvolți, nu o face doar ca o poșniță, du-te în ceea ce înseamnă amănuntul. Apoi, dacă discutăm despre nevoie de dezvoltare, mi se pare că aveam așa o chestiune foarte interesantă. Orice român care merge dincolo este extrem de bine apreciat. Că este un muncitor faianțar sau că este în Silicon Valley.
Toată lumea vorbește, băi, românii sunt deștepți, sunt creativi, sunt nu mai știu cum, da? Chiar suntem mai creativi decât trebuie. Noi ar trebui să mai mergem pe gândirea critică. Când ne întoarcem acasă, în România totul este rău. Infrastructura este rea, oamenii sunt răi, respectul este pierdut. Bun, mi-am pus întrebarea, cum le putem recâștiga? Și recâștigarea se face prin ceea ce înseamnă dată, să gândim mai frumos despre noi. Adică, nu știu, dacă îi spui unui, ia să vorbă, dacă trăiți cum ești, bea, du-te și te culcă. Dacă tot timpul ne spune că suntem proști, suntem leni, suntem, mie mi se pare că la un moment dat, psihologic vorbind, o să ne setăm cu ideea că, într-adevăr, suntem nei ca nimeni. Și atunci cred că este o chestiune din asta de setare, adică hai să gândesc constructiv. Al doilea lucru, revin și subliniez, este școala. Adică dacă nu punem mâna pe carte, și școala nu înseamnă neapărat să te duci numai la universitate, școala înseamnă să fii și autodidact. Adică ajungi la o anumită vârstă în care nu trebuie să mai duci, nu se la școală. Sunt formule sau forme de instruire care se fac, nu instituționalizată, ziceți, prin companii, dar să-ți fie drag să faci treaba asta. Și al treilea lucru pe care îl văd important este să pui și o cărămidă. Eu am zis că dacă fac politică voi schimba lumea. Mi-am dat seama că este fals. Nu, bine ar trebui să reușesc să fac 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10 oameni care să spună, băi, dialogul pe care l-am avut cu Roman m-a schimbat. Sunt mai performant, sunt mai productiv, sunt mai motivat, sunt într-o relație bună cu mine, cu familia, cu vecinii din bloc, cu habar n-am cu cine. Deci, dacă eu voi reuși să fac treaba asta, vă spun ok, o bucățică, o cărămidă la schimbarea nu mi-am pus. Ideea asta de schimbare în macro nu cred că funcționează. Așa cum distrugerea în macro nu funcționează. Așa, al doilea lucru pe care îl văd important este dialogul pe care l-am cu feciorul meu, care este la Bruxelles, și noi tot discutăm despre cine o să plătească lui pensia. Îi explic discutăm despre tehnologizare, despre IT și spune, da, s-ar putea să ne plătească roboții. Nu este exclus, da? Adică atât de mult se tehnologizează viața noastră încât noi trebuie să ne căutăm alte meserii. Ei, dacă trăim cu impresia sau generația ta trăiește cu impresia că va avea aceeași stabilitate în locul de muncă pe cum am avut eu, cred că ne înșelăm. Adică flexibilitatea vis-a-vis de ceea ce înseamnă schimbarea profesiei, flexibilitatea în ceea ce înseamnă a trece de la o meserie la alta care poate fi similară, dar poate fi complementară, nu știm de care. Deci astea sunt cerințe de acum. Și trăiește cu impresia că, bun, ok, o să funcționeze în continuare medicul chirurg. Până când o să vedem roboții care operează cu mai multă precizie decât un medic. Și atunci spunem, ok, nu mai este nevoie de chirurgul la cu mână, da? Adică sunt atât de multe meserii care vor fi înlocuite de roboți, încât oamenii vor trebui să identifice sau să creeze alte meserii. Alte meserii, repet încă o dată, înseamnă cunoaștere. Adică nu poți, ții minte, mulți ani, discutăm despre ceea ce înseamnă dezvoltarea continuă, educația continuă. Ce educație continuă? Și de aceea și femeia de serviciu va fi supusă unui proces Arizona, teu, cârpa, găleata. Păi acum femeia de serviciu într-o firmă, într-o companie, are un fel de robot dotat cu tot felul de chestiuni, tot felul de soluții, tot felul de unelte. Da? Adică ea este cea care lucrează cu o mașinărie. Și femeia asta a învățat care este butonul roșu, care este butonul verde, care este tipul de detergent, ce se potrivește, ce perie. A trecut de la teu, da? Și cârpă, nu știu dacă știi ce teu și cârpă, da? Uite unde am ajuns. Adică ideea asta că lasă-mă că merge așa. Nu cred. Trecând de la roboți la oameni obișnuiți, întrebarea mea este cum poate un om obișnuit să devină lider? Pentru că există preconcepția, domnule, nu s-a născut să fie lider, e mai introvertit, e mai retras. Cum poate un om care este catalogat așa, sau care chiar el se simte așa, să devină lider? Da. Pentru că vorbeați de schimbare, ori societatea noastră pentru a fi schimbată pas cu pas, așa cum spuneați, are nevoie de lideri, de cât mai mulți lideri. Bună întrebare. Așa aici am să vorbesc din două perspective. Perspectiva educării și perspectiva, nu știu, formării, să spunem, da? Adică practice. Eu am scris o carte, Liderul militar de la talent la educație. Chiar așa s-a numit. E bazată pe ceea ce am studiat la psihologie și acolo eu am încercat să fac dovada că nu trebuie să te naști lider. Nu este musă. Și am să spun de ce nu este musă să te naști lider, pentru că am să dau câteva elemente care caracterizează un lider. În primul rând, un lider trebuie să cunoască, da? Adică să știe foarte bine, să fie profesionist în domeniul lui. Nu poți să conduci oameni dacă nu știi pentru ce îi conduci. Adică nu poți să fii
lider într-o fabrică de produs cuie, dacă tu l-ai făcut în viața ta cuie. Adică trebuie să fii înțeles procesul, să fii fost, nu știu, măcar în practica de inginer, persoana care stă pe linie de producție. Deci trebuie să cunoască, să fie profesionist. Punctul 2. Discutăm despre principii și valori. Subliniez faptul că liderul militar se formează, nu este o chestiune care ține neapărat de talent. Și am să aduc și argumente de ce, cum o se formează. În primul rând, pentru mine, liderul trebuie să aibă 3 caracteristici importante. 1. Să fie un profesionist. Al doilea, să fie o persoană care are niște valori. 3. Să fie o persoană care empatizează cu organizația și cu oamenii din jur. Sunt mult mai multe, nu o să le știu eu pe toate. Când discut despre profesionalism, lider militar sau, nu știu, liderul, managerul unei întreprinderi, nu poți să fii dacă tu n-ai condus o structură militară mică, apoi mai mare și mai mare, deci dacă nu ți-ai exersat cunoașterea, profesionalismul în ceea ce a însemnat activitatea acelei structuri, nici nu poți să fii managerul sau liderul unei fabrici, da? Deși există o chestiune în lumea spune, managerul este numai cu obiective și bani, liderul este și cu oameni. Opinia mea este că o persoană care conduce ar trebui să fie amândouă, adică funcție de tipul de organizație, să fii mai mult lider și un pic mai puțin manager, sau câteodată invers, dar trebuie să fii din amândouă. Bun, al doilea lucru este principii și valori, sau valori și principii. Valorile le primești acasă, în cei 7 ani de acasă, nu știu, iubirea, curajul, onestitatea, altruismul, și mai departe. Bun. Altele le cultivi în școală, nu știu, dragostea pentru, sau respectul pentru oameni, da? Dragostea pentru țară, că este o valoare, habar n-am. Poți asimila credințe, cum este, doamne, sunt creștin ortodox și cred în Dumnezeu. Este o valoare pe care o asimilezi. Bun, nu o să ne înșel pe toate. Apoi discutăm despre principii. Principiile sunt chestiuni, mie îmi place cum spunea Cornel Coposu, doamne, în politică eu negociez orice, dar principiile nu. Deci principiile rămâne principiile. Dacă am stabilit că în principiu nicio persoană nu este promovată dacă nu îndeplinește 7 cerințe, păi nu încălcăm principiul. Deci este o chestiune care se învață, care se practică. No, bun, mai este partea cealaltă de empatie. Hai să spunem aici, mai multe, dacă ești carismatic. Dar când discutăm despre o persoană, cu excepția temperamentului, pe care noi spunem că dintr-o personalitate avem așa, avem temperamentul, avem caracterul și avem inteligența. Da? No, bun, am discutat despre partea personală inteligență. Pot să o dezvolți, nu mă învață carte, că pot să fiu un foarte bun lider învățând, așa este. Bun, discutăm despre partea cealaltă de temperament. Psihologii spun că de obicei temperamentul nu poate fi educat. Eu spun că se poate. Pentru că un coleric care știe că vrea să ajungă mai sus și și-a stabilit un comportament, păi stăpânește, nu să spargă pahare. Poate când ești tânăr, sparge. Mai târziu s-ar putea doar să dea cu pumnul în masă. Mai târziu s-ar putea să strângă pe sub masă pumnul și să arate că își controlează temperamentul. Dar când discutăm de caracter, ne întoarcem la ceea ce am spus mai devreme, principii, valori și așa mai departe. Nu, bun. Deci toate astea sunt chestiuni care pot fi dezvoltate. Important este să-ți dorești. Acum trebuie să vă spun 2 lucruri pe care eu le văd totuși importante în ideea de leadership. Adică câteodată este greuț, dar poți, nu nicio discuție. Avem 2 tipuri de oameni. Analitici, oameni care sunt cu datele, cu statisticile, cu sublinierea cuvintelor, cu birou. Persoanele respective nu prea au predispoziție de a conduce oameni, nu prea le place să motiveze, să facă. Și atunci oamenii respectivi trebuie să tragi de ei să faci lider. Și eu câteodată am și spus că nu este indicat. Dacă persoana nu are acea dorință, că abilitățile după aceea se pot dezvolta. Nu provoca, lasă numai. Există tipuri intuitivi care funcționează pe cogniție, pe ceea ce înseamnă experiență. Ei sunt și buni strategi, au și viziune, pot să o exprime. Bun. Deci, fără nicio discuție că nu toată lumea va fi lider. Că ce-ar fi dacă am avea o lume de lider? Ar fi ciudat, adică cel mai fi și la execuție. Bun. Dar atunci când discutăm despre lideri, liderii se pot forma. Ce trebuie la lider? Cred că sunt câteva elemente care sunt așa de referință. 1. Dorință. Deci nu devii nimic dacă nu există dorință. Asta este primul lucru. Al doilea, să identifici potențialul. Și aici avem o problemă cu identificarea potențialului. Unii oameni și-l identifică singuri. Am potențial, șeful. Eu voi face, eu mă duc, eu fac școală, fac aia, astea sunt treptele pe care mă duc, gata, mi-am stabilit, am plan de carieră. Există oameni care nu identifică, sunt așa mai puțin introspectivi. Și atunci oamenii respectivi, văzuți fiind ca resursă umană bună de dezvoltat, trebuie trași, trebuie scoși de acolo, adică cine, nu știu, cel care conduce instituția sau organizația, cel de la resurse umane, șeful de deasupra lui și să-l vadă, să uite, copilul ăsta are potențial.
Și când spun are potențial, îl vizualizez, am un dialog cu el și spun, tinere, devenirea ta ar trebui să fie de genul următor. Dacă omul spune vreau, cineva trebuie să le ia. Eu am experimentat foarte mult în cariera mea mentoratul. Da, exact. Iată că liderii au nevoie de mentori. Da, deci eu am experimentat mentoratul și l-am experimentat în două paliere. Un mentorat centrat pe persoană, adică un tânăr cu care am avut un an de zile, un du-te vină, adică eu la locul de muncă, eu la locul nu în fiecare zi, dar ca să facem schimb de experiență, dar am avut și mentoratul, hai să spunem, ceva de genul, am identificat oamenii cu potențial, le-am creat cadrul legal pentru dezvoltare și i-am trimis la luptă. În sensul în care am văzut vreo 4-5 ofițeri cu potențial intelectual și ăștia trebuie să urmeze formele de masterat militar. Ok, ce pot să fac pentru ei? Să-i adun pe toți grămadă într-un loc pentru câteva luni de zile, să le dau materialul de studiat, să-i pot să lucreze în echipă, să-și dezvolte niște abilități, să meargă la examen. A fost o formulă, adică n-am stat să-i dirighez, ci am lansat. Și acum sunt mândru că parte dintre ei conduc organizații de 500-700 de oameni, ceea ce mă face să mă simt bine. Dar nu toată lumea face mentorat în armată, adică să nu trăiască telespectatorii cu impresia că toată armata face mentorat. Să fim serioși, asta este o chestiune de simț, adică îmi doresc, eu sunt unități care au cultura organizațională a mentoratului, dar în general nu. Nu bun. În viața civilă, dacă nu găsești mentoratul, există posibilitatea coachingului. Eu nu sunt o persoană care acum să livrez ideea că, doamne, numai cu coaching poți să faci carieră, dar coach este o persoană care poate fi un foarte bun chestionar, să spunem, da? Adică te întreabă unde vezi, ce vezi, cum te-ai simțit, cât ai dori să faci, cum ți-ai măsura, în care este intervalul de timp, cum ți-ai planificat, care este planul tău de acțiune, care sunt resurse pentru adică, nu o să fac o știință de coaching, dar este necesar. Deci dacă n-ai mentor, atunci este bine să te îndrepți spre un coach. De ce? Pentru că altfel se face risipă. Potențialul se va risipi. De ce se va risipi? Odată, că sunt organizații care nu motivează și oamenii nu știu să se automotiveze, că salariul nu este pur, ok, nu fac carieră. Nu avem plan de carieră în organizație, adică vă rămân toată viața, nu mă interesează. Și atunci, efectiv, tot ce are el ca potențial, trece într-o stare de latență pentru că nu este motivație. Dacă există și potențial și motivație pentru performanță, vine sistemul. Nu știu, șeful nu te place. Da? Relații sunt tensionate, nu te promovează, nu te... S-a dus. Organizația este o organizație care plutește, are o cultură organizațională care face doar să plutească, nu se dezvoltă, acolo nu vei face niciodată performanță. Adică chiar dacă ai motivație, chiar dacă ai abilități, te duci. Nu bun. Și atunci când vezi asemenea lucruri, trebuie să spui întrebarea. Cine îmi poate fi de ajutor? Pentru că ai nevoie. Nu știu, este HR-ul care îți poate da plan de carieră? Du-te la HR. Este unul dintre șefii tăi care într-adevăr are abilități și place să cultive noua generație? Du-te la șeful și spune șeful. Te întreb, spune-mi, aștept și așa mai departe. Pentru că am văzut un lucru și aici eu predau în universitate și totuși sunt critic la adresa unei chestiuni care pe mine mă deranjează. Noi în România formăm competențe în educație, da? Deci aptitudini și cunoaștere, da? Deprindere, aptitudini și stări mentale. Deci dacă îi întreb cât de mult face instituția educațională pentru atitudine, adică știu, vreau, pot, mă voi duce. Întreb pe studenții, pe masteranzii mei de obicei, unde vă vedeți peste 10 ani? Profesor, grea întrebare. Ok, unde vă vedeți peste 5 ani? Da, cred că acolo unde lucrez. Și unde lucrez? La un centru, la un call center. Și ce faci acolo? Păi, asta este meserie pentru master în studii politice? Studii de dezvoltare internațională? Nu, dar e un loc de muncă bun. Păi bun, atunci la ce investești în tine, în educație, dacă tu nu aspiri, dacă tu nu te duci cu gândul că acolo, pentru locul ăla sunt necesar cunoștință. Chiar una dintre întrebări. Ce le spuneți acestor tineri pe care îi vedeți dezorientați fără o direcție în viață? Cum îi motivați? În primul rând, nu știu dacă, cum să spun eu, ceea ce fac este informal, pentru că nu este fișa postului unui profesor să facă chestiunea asta. Două lucruri. Întotdeauna le spun că nu-mi doresc de la cursul meu decât, deci nu-mi doresc să-mi spună că vor ști tot cursul meu, și doar să-și aleagă din ceea ce le dau ca și teme, cea care este dragă și din ea să facă obiect pentru tot cursul. Adică să fie la finalul cursului, să predea, au 10 minute la dispoziție, să predea mai bine lecția decât mine.
Și asta e o provocare, adică spun, doamne, ia-ți ce-ți place, dar acel ce-ți place mi-l documentez mai mult decât ți-am dat eu material didactic. Al doilea lucru pe care fac este să-i provoc. Eu tot le vorbesc despre feciorul meu, care este la Bruxelles, care lucrează în reprezentant al României, care a făcut masterat în Suedia și care îmi povestește despre faptul că acei copii valoroși se pot regăsi în rețele de încredere, create de ei. Și se creează oportunități, sunt anunțați când sunt posturi și mai departe, își fac recomandări. Și atunci, pe cei care îi văd doritori, eu fac așa, fac oferta, cei care sunt doritori sunt cei pe care îi urmăresc, le fac și recomandarea scrisă la finalul cursului ca fiind potențial pentru dezvoltare sau pentru lucru în anumite instituții. Parte dintre ei chiar mă bucur, unii sunt la Ministerul de Externe, unii sunt pe la Bruxelles, dintre cei pe care eu i-am recomandat și am și introdus, pentru că asta pot să fac. Să-i spun feciorului meu, voi sunteți rețeaua de tineri, luați-vă încă unul dintre colegii voștri, băgați-l în rețea și atunci când există oportunități, ajutați-o să meargă înainte, pentru că altfel e ciudat. Pentru cei care își setează obiective fantasmagorice, adică eu aș vrea să lucrez la ONU, îi provoc mai mult să aibă niște obiective mai realiste, îi îndemn pe majoritatea să găsească formula prin care ceea ce au învățat vor folosi. Ceea ce este rău este faptul că Iașu nu oferă, adică noi nu avem un centru de gândire strategică sau un centru de analize politică și așa mai departe. Și atunci e greu să te regăsești în Iași cu ceea ce fac ei. De multe ori îndemn, asta este, să părăsească Iașu, să se ducă la București, să găsească. Facebook aduce oameni împreună. Am un fost student prin Spania, care acum spunea că se va întoarce acasă, că s-a săturat. Spania, mediul din Spania nu este cel propice. Și mă uit la analizele pe care le face el. Vis-a-vis de anumite fenomene. Mi-e foarte drag și eu mă bucur că mi-a fost masterant pentru că sunt unii dintre ei care sunt într-adevăr slibitori și ceea ce câteodată doar este faptul că nu pun cărămidă la Iași, pun în altă parte. Dar revin iarăși. Școlile pe care le fac ei, formele de educație, nu sunt pentru Iași, sunt de politică externă, sunt de acțiuni guvernamentale, adică ei se pregătesc pentru ceva ce este în administrația centrală sau europeană, nu pentru administrația publică din Iași. Dar încerc să fiu, să-i motivez. Nu toți sunt, nu acum să-mi trăiască 13 și impresia că toți copiii masteranți sunt wow, vor să fac. Nu, văzător la mod. Aveți 29 de ani de carieră militară, dacă nu mă înșel, și aproape un an de coaching. Sigur, există o discrepanță ca durată între cele două, dar care este cea mai importantă lecție pe care ați învățat-o în urma carierei militare și cea mai relevantă pe care v-a învățat-o coachingul? Da, chiar ieri stăteam și mă gândeam ce am experimentat în cariera militară. Pe treptele carierei militare am experimentat multe. Mentoring, Afganistanul, relațiile cu americanii, noi metode și principii de desfășurare, instrucții și educație în forțe terestre, multe, fără nicio discuție. Și fiecare a avut câte o valoare în spate. Mă refer la lecție de viață. Da, nu puțin, da. Și mă gândeam acum să văd ce a fost lecție de viață pentru mine. Cred că în cariera militară, deși eu n-am avut nici idee despre mentoring și nimeni n-a gândit să-mi fie, mi-am căutat niște modele. Deci cred că în cariera militară, sau am făcut cariera militară pentru că am căutat modele. Din modele respective nu le-am luat pentru tot. Întotdeauna am luat numai ce mi-a plăcut și tot timpul am analizat ce nu mi-a plăcut și am zis să nu fac eu niciodată. Asta a fost, cred că, lecția pe care am învățat-o și pe care am repetat-o. Dar, pe măsură ce timpul a trecut, am căutat să am și dialog cu, nu știu dacă îi pot numi mentor, de multe ori eu le spun că mi-au fost mentor, dar nu știu dacă chiar e cuvântul potrivit. Am fost o persoană care s-a apropiat de câțiva oameni cu experiență, cu care am avut dialog, dar pe care, a căror sfaturi nu le-am urmat de fiecare dată. Am fost așa o persoană care a ascultat, dar deciziile mi-au aparținut. Bun, deci asta a fost ce am învățat, adică să lucrez pe ceea ce înseamnă niște modele. Bun, ce am învățat în coaching? Lecția pe care am învățat-o în coaching este faptul că deși unul din principiile coachingului este să nu dirigezi, să nu influențezi opțiunile sau căutarea opțiunilor, marea majoritate a clienților mei sunt persoane care îmi spun: păi spuneți-mi ce să fac. Și deci eu, marea majoritate, deci puțin sinceri îi spun: ok, întrebați-mă ca să-mi găsesc. Nu.
De altfel, asta este și prima așteptare. Bun, dar nu este bună și știți ce le spun? Ok, ia spuneți-mi ce soluție aveți. Și spune, domnule, nu am niciuna. Nu, și nici nu-mi dau seama. Și spun, dar dacă v-ați dat seama? Păi nu, uite, v-ați dat seama, ia enunțat. Și atunci vezi că omul zice, ok, hai să mă gândesc. La unele oameni este frică să gândească. Sau le este rușine să spună câte ceva. Mi se pare foarte ciudată chestiunea asta. În momentul în care am o problemă, există un contract de confidențialitate și de încredere. Spune eu ce prostie, pentru că asta este important, să-ți dai drumul, să te gândești tu pentru tine. Deci am învățat lecția într-un an de coaching că oamenii mai repede ar cere sfatul de la un specialist decât să spună, să asum eu procesul întreg, să găsesc eu opțiunile, să găsesc eu toate celelalte. Dar, v-am zis, în proces de coaching este frumos, că îi spui, nu. Ia, dacă nu știi, ia spune cum ai ști. Acum risc o întrebare puțin generală, poate. Să presupunem că vine la dumneavoastră un antreprenor tânăr, la început de drum, care vrea să-și crească afacerea, dar are resurse limitate. În ce direcție îl îndrumați? Ce sfat îi dați? Sau care este direcția în care el ar trebui să se îndrepte? Nu, bun. Păi, cum ai spus mai devreme, că eu nu dau sfaturi. Nu dau direcții. Dar ce aș face cu un antreprenor tânăr care vrea să dezvolte afacerea? Cum îl faceți să conștientizeze drumul atunci? Da. Bun. Primul lucru pe care l-aș face, l-aș întreba cât de mult își dorește să dezvolte afacerea. Pentru că sunt oameni care enunță câte ceva ce nu-și doresc. Suntem în pandemie, suferim în afacere, îmi doresc să-mi susțin afacerea. Ok, cât ești de determinat? Pe o scară de 1 la 10, cred că 5, adică unii pe care și-ar dori să închidă. Deci asta este o prima chestiune pe care trebuie să atreci. Prima întrebare este cât de mult. Al doilea lucru este, sau a doua întrebare este, ce încercat până acum? Ai încercat și asta, bun. Ce n-ai încercat și ai putea să încerci? Ok, după ce mi-ar spune una, două, l-aș întreba, ok, cum o să te simți tu? Cum o să fie familia ta? Care să fie impactul acestei dezvoltări? Și pe măsură ce întreb pe om care va fi impactul, el deja începe să-și imagineze și trăiește, da? Ok, eu voi fi mai împlinit, eu voi fi mai, nu știu cum, soția mea va fi mai bucuroasă, copilul meu va avea bani de buzunar. După ce am făcut toată povestea asta, ceea ce mi se pare relevant în proces de coaching și determinant este care este valoarea din spatele acestei dorințe. Adică ce vrei? Vrei să fii recunoscut valoric sau vrei bani mai mulți? Pentru că una din valorile oamenilor este bani. Vreau să am bani mai mulți. Ok, este important ca omul să înțeleagă ce valoare este în spatele așteptărilor. Pentru că dacă omul nu identifică valoarea, el va bâșbâi, este ca în întuneric. Parcă aș vrea să mă recunoască lumea, parcă aș vrea și soția să-mi zâmbească, parcă copilul meu să aibă pantaloni mai nu știu de care. Nu e. Deci una trebuie să fie. Că este recunoașterea, că este respectul, că este banii. O valoare trebuie să fie satisfăcută. Și omul ăsta caută. În momentul în care își identifică valoarea, și-a găsit și drumul. Acum vă provoc puțin, dacă puteți să-mi răspundeți în maximum 2 cuvinte. Dacă n-aș fi urmat o carieră militară, atunci aș fi făcut... Eram profesor. Coachingul este? Este despre... Nu, este o relație de... Deci în 2 cuvinte. Coaching este încredere performantă. Da, încredere. Pentru mine Vis Club reprezintă? O nouă familie. Nouă familie. Și o ultimă întrebare. Dacă ați putea scrie ceva pe un panou publicitar, ce ați scrie? Aici puteți răspunde mai amplu. Astfel încât să fie totuși încadrat pe un panou publicitar. Da. Un mesaj, poate o imagine? Nu. Stau și mă gândesc. Cred că aș scrie mare. Crede în tine. Da, cred că așa. Crede în tine. Da. Vă mulțumesc, a fost o reală plăcere să discut cu dumneavoastră și vă mai așteptăm și cu alte ocazii alături de noi. Mulțumesc și eu, mi-a făcut plăcere.